Chiar acolo în față avem o plăcuță pe care scrie Fericet, locul unde s-a născut Horea. Am 12 copii și 4 bătrâni, 16 oameni. Putem merge să vedem? Și cum să nu? Hai să mergem. Găseam pe tata și mama, cum făcea mama ligă, o tăia cu ața și punea câte o brânză și cu aia era. Poftă bună! Wow. Și toată lumea vă hrăneați cu mămăliga. Cu mama ligă era la bază. Bază. Trebuie să mergem aici până în față. Wow. Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou vlog. Ce se întâmplă dacă ți-e o nuntă sau o mireasă în cale? O întrebam acum pe Andreea. Eu zic că e de bine. E de foarte bine. Ține vremea cu noi, mai avem vreme frumoasă acum în septembrie, deci nu plouă. Ce soare. E weekend și ne-am propus să facem O drumeție. un fel de două feluri. Drumeție mai static. Un pic mai static, exact. Vrem să parcurgem un traseu de munte între județele Alba și Cluj. Tot am auzit de el, nu l-am făcut până acum și am zis că hai, vremea asta perfectă, te învie la mișcare și să-i dăm drumul. Ne-am pus sandwich-uri la noi, bineînțeles apă, nu mai plecăm de acasă fără sandwich-uri. Nu se mai poate. Nu se știe niciodată când te ia foamea pe drum. Mergem până în localitatea Alba, că din județul Alba m-am uitat puțin pe Google Maps și am văzut că facem aproximativ 2 ore jumătate. Da. Și De cam acolo astea. începe drumeția. Da, cumva e drum de munte, îl parcurgem cu mașina, vrem să mai oprim, să descoperim locurile. Nu știm la ce să ne așteptăm nici noi, pentru că, cum v-am zis, n-am mai fost niciodată. Da. Și cam astea sunt obiectivele noastre pe astăzi. Bun, hai să ne îmbarcăm și începe vlogul de astăzi. Și prima oprire, suntem pe Valea Arieșului. Văd că sătucul se numește Valea Sartaș, ceva de genul ăsta. E zonă foarte pitorească aici. Chiar acolo, în partea stângă, este râul Arieș. Și drumul până aici e asfaltat. Asta e o zonă mai bună. Nu e plin de gropi, dar e foarte denivelat. Deci ai un masaj natural așa constant. Și am făcut prima oprire pentru că... Mi-e foame. Cât am făcut până aici? O oră și un sfert. Și Andrei a zis că trebuie să oprim să mănânc un sandwich pentru că deja mi-e un pic foame. Noi am mâncat micul dejun acasă, dar așa e în perioada asta, v-am zis că trebuie să avem sandwich-uri la noi tot timpul. Dacă cere... Un scurt update. Andreea, preiei legătura. Da, ne apropiem de traseul obiectivului nostru de astăzi. Exact, deci am ajuns în localitatea Albac și de acolo am intrat pe drumul național 1R. DN1R, da, sau așa cum le-au denumit localnicii, Trans-Ursoaia. Deci astăzi vom bifa încă o șosea montană din România. Suntem foarte curioși cum o să fie traseul. Exact, doar că știm că este o poartă așa pe care scrie Trans-Ursoaia și vrem să ajungem acolo cumva să vă arătăm și vouă. Da. Dar între timp, mergând, nu știu, 2-3 km din Albac până aici, am ajuns la altă poartă care semnifică intrarea în localitatea Horea și interesant mesajul de acolo de sus, nu uita de unde ai plecat, da? Vedem chiar acolo și toți trebuie să avem grijă de țara moților, pentru că în zona aceasta suntem în Parcul Național, Parcul Natural Apuseni și oamenilor li se spune moți, da? Deci moții din Apuseni. Aici în zonă mai este un izvor, așadar dacă aveți nevoie să vă luați apă, uitați acolo este un izvor. E o zonă amenajată, cu acolo e un mic foișor, poți să iei o gustare și din ce am văzut, drumul de aici până în Huiedin are o distanță, o lungime de vreo 75 de kilometri aproximativ. Deci e ceva de mers și fiind o șosea montană, viteza de deplasare e mică. Nici bine n-am început urcarea, facem deja ne abatem de la traseu și mergem către Casa Memorială Horea și fraților Horea. Era unul din obiectivele pe care le-am văzut să le putem vizita aici, așadar ne abatem, uitați, intrăm pe un drum de ăsta super îngust, momentan asfaltat și am văzut că trebuie să parcurgem o distanță de 3,5 km. Da, Fericet se numește satul în care e amplasată casa, da. Dar o să ajungem acolo să vedem ce găsim, dacă e deschis, dacă se poate vizita. Descoperim împreună. Și se pare că drumul nostru se oprește aici momentan. Luăm pauză. Îmi place cum se uită calul ăla, niciun stres. S-a răsturnat
căruța cu fân, săraci oameni. Hai să parcă, nu putem parca mai jos, să mergem pe jos. Nu mai avem tare mult până la destinație, dar nu putem trece acum. Numai dacă mă duc să-i ajut, să pună fân ăla. Da, vor să-l dea jos, cred, pe partea cealaltă. Da, răstoarnă aici. Gata, problemă rezolvată. Bună ziua! Bună ziua! Ce faceți? Aici, la, cu care în fân. Cărați fân, așa-i? Da. Foarte frumoasă zona. Da. Oare nu știți că Suța se poate vizita? Am eu cheia. Aveți cheia? Da. Oi, ce bine! Că eu am ură fete, am fete să urât, la puțin că să mă duc eu să. Deci dumneavoastră sunteți. Da. Cum e? Vreme bună acum. Am e bună, dar atât vară au fost călduri puternice. Da? Mă dure atât și ceagea, este altfel. E bine iarna ca vara. O leacă mai bine, da. Păi răcoare, azi e perfect, că nici nu plouă, nici nu e Da. foarte cald. Vă vin turiști aici? Trebuie, vin acum. Am ajuns în dealul Fericetului și vom vizita casa memorială, casa muzeu, unde se spune că a locuit Horea. Nu este casa originală, este reconstruită, o să vă arăt mai încolo și unde a fost amplasată cea originală. Dar aici avem o copie fidelă după căsuța în care a locuit Horea, unul dintre conducătorii Revoluției țărănești din Transilvania, pe numele său Vasile Nicola Ursu. Chiar acolo în față avem o plăcuță pe care scrie Fericet, locul unde s-a născut Horea. Căsuța are în interior doar două încăperi. În prima din ele putem vedea elemente din folclore, elemente etnografice, costume populare, iar în cea de-a doua încăpere sunt mai multe obiecte, articole din ziar, fotografii preluate din timpul Revoluției. Deci, practic, este așa, ca un omagiu adus lui Horea, unul dintre conducătorii Revoluției țărănești din Transilvania, alături de Cloșca și Crișan. Și aveți tot ce vă trebuie aici în sat. Noi 4 luni de zile ne aprisionăm să nu mai am cuptorul, facem pită, Și iarna nu coborâți deloc? cobor și Cobor? duminica la biserică. Și ne spuneați că aici în sat mai sunt doar 10 familii? 10 familii în satul Fericet, da. În satul Fericet doar 10 familii. Și nu mai sunt tineri, nu mai stă nimeni aici, numai noi mai bătrâni. Am văzut nepoatele, cum aveți? Vine vara. Doar vara? Sigur, sigur. Și căsuța lui Horea de când e aici? Căsuța e de 75 de când e aici. Da. Din 75. Da. Deci ați că a fost de 2 ori Da. făcută? Refăcută de 2 ori și anul ăsta nu fost talpa pe sub că era putere, rup. Ce ziceți, tinerii să mai întorc la sat? Să Se stea? întorc, se întorc. Așa au zis bă, un bătrân. O că 2-3 ani să vezi cum se întorc toată lumea, se întoarce roata. Adică orice nu ține atâta. O și o prostie, ține 3 zile, după 3 zile se schimbă alta. Așa și tineretul, nu? Da. Se întoarce la sat. S-a născut la sat, nu? Păi da, Până la nu urmă în oraș, tot da. Păi da, la sigur, origini. sigur. Căsuța nu e foarte mare, așa cum am spus, sunt două încăperi care încăperi. pot fi vizitate, dar e foarte fain cadrul Da, în care e amplasată și domnul care vine cu cheia, așa, el într-o cârjă, Era acolo dragul. unde era căruța și unde era fânul și a venit încet și îi zic să poate vizita, că am văzut că e închisă. Da, eu am cheia. Da, și intrarea este gratuită, deci nu se plătește deloc dacă intrare. se poate face o donație. Eu am făcut Da. o donație acolo, simbolic. Vă spuneam că Fericet este locul în care s-a născut Horea și că căsuța care este acum muzeu nu este cea originală. E bine, aici se spune că a fost locul în care a fost amplasată casa originală. Da, s-a păstrat un monument pe locul pe care a fost casa, care cu timpul a putrezit și s-a dărâmat. Nu a putut să fie recondiționată, dar e foarte bine că s-a păstrat marcat locul, cel puțin. Și aici Și- mai avem un obiectiv. Da, Trecem dar înainte drumul? de asta, uite Da. ce avem aici. Asta e obiectivul. Mamă, abia asta cred că e prună bio. Hai de aici, de pe Aici. locul în care s-a Nu născut tu. Horea. Poluare, nu tu nimic. Da, mă, fix de pe terenul lui. Putem spune că sunt prune din curtea lui Horea, nu? Da. Du-te mai lângă gard și vezi că sunt mai coapte acolo. Mulțumesc! Hoț la prune! Uite ce bine. Sunt de unde, Sunt nu? de unde, așa-i? Am Mulțumim! zis că abia astea sunt naturale. Astea putem spune, atât, numai nu scoapte. E, spune și așa. Mai au vreo săptămână de sat. Sacre tare? Totuși nu sunt chiar așa acre. Ba, da. Nu chiar așa.
Ia. Pentru că niciun sat, niciun loc, niciun obiectiv turistic nu este lipsit de legende și presupuneri. Vis-a-vis de casa lui Horea, regăsim acest frasin, care se spune că a fost plantat chiar de el. Și nu cred că puteam vedea un peisaj mai rustic de atât. A, ce fain! De ce rău e ăsta mic? Măi, ce cu tine? Încoa. Aici lasă căluțul. Bună ziua! Și e Frasinul monument lui Horea. istoric și al naturii, dealul Fericetului, comuna Horea, județul Alba. Ia, ții un pic. Ce vrei să faci? Vrei să le iei în brațe? Să văd cât pot. Hai! Atâta. Stai să văd în lateral cum se vede. Da, deci undeva la 20-30%, Andreea, cam atâta. Da, nu, e uriaș. Iar priveliștea de aici e incredibilă. Hai mai jos un pic. De unde cărau domnii fânul. Ia uitați, deci merită urcarea până aici toți banii și tot timpul. E incredibil peisajul de aici. S-a uscat, frate, nu-i bătrân și ăsta de atâția ani. Are sute de ani. Dar bă, uite, frate, partea aia o trăznit de 50 de ani. Și nu a cât s-a îngroșat, la de mână. L-a trăznit? O trăznit cu piață, da. Domnul Iosif, ce ne spuneați că aveți acolo frumos? Cuptorul de pite, facem iarna pite. Deci chiar acolo înăuntru? Chiar înăuntru, înainte, potcoveam, eram ferărie, potcoveam boi la oameni, cai, sigur. Tot în clădirea asta? Tot în clădirea asta, da, numai s-o dărâmat, trebuie să o refac. Da, a căzut un pic, într-adevăr. Dar are și ceva ani. Dar eu așa o țin minte. Și asta, casa bătrânească, eu așa o țin minte aici încolo, asta mică. Da. Bă, dacă vreți să vă uitați să vezi cum arată casa bătrânească înainte. Unde? Aici? Asta, am 3-12 copii și 4 bătrâni, 16 oameni. Putem merge să vedem? Si, cum să nu? Hai să mergem. Deci asta e căsuța bătrânească? Asta m-am născut. În căsuța asta? Căsuța asta. Am 12 oameni. Wow. 12 suflete, Da. plus părințe. Plus părinți și bunicii. Și bun, deci erați 6 oameni pe 2 paturi. 16 oameni. Pe paie, pe fân. Da. Pe unde a apucat Păi fiecare. da, sigur. Și Mamă. mâncam, îmi pare că și-am pe tata și mama, cum făceam mama ligă, o tăia cu ața și punea câte o brânză și cu aia era. Poftă bună. Wow. Nu, Și toată bă, lumea vă hrăneați cu mămăliga. Cum mama ligă era la bază. Bază. Mamă. Și cum erau iernile, când erați aici toți? Era iarna, câte 4 luni era zăpadă să îngheța, de prin ianuarie de la Crăciun și până la sfârșitul mai era tot înghețată. Tot zăpadă. Tot înghețat, tot zăpadă. Aveați, nu știu, era viața mai simplă, dar frumoasă. Erați, și erați uniți, erați toți aici. Și telejai veneau părinții și ascultau Europa liberă, că atunci nu era voie. Și pe noi copiii ne scoteau afară, ne lăsau la sănâni și ascultau Europa liberă. Da? Doar ei? Asta era. Wow. Deci aici, cum ne zicea și domnul Iosif, stăteau 16 suflete în camera Zicea aceasta. bunicul că să facem multe bătălii pentru Horea, că dacă nu era Horea, noi nu eram pe lumea asta. Așa zicea bunicul? Da, dacă era Horea, sigur. Ia uitați, chiar aici în căsuță, într-un colț, Așa țin este toți localnicii? tablou cu Horea. Deci Horea era un simbol al Un locului. simbol, da. Wow. Foarte frumos. Uite, s-a păstrat totuși, căsuța încă s-a păstrat. Că ținem 14 frate, pică să o vână un turist, îți dau 100 de milioane și pe când împarți în 10, mai bine fiecare copil, fiecare frate are parte căsuța părintească. Și are dreptul Așa e. în casă. Și asta la ce foloseați, astea de sus? L-au uscat haine și... A, da? Da. Deci aici s-au uscau hainele. copilor, sigur. O, lângă sobă, că atunci... Lângă sobă și se uscau hainele într-o oră, două se uscau, că faci foc în sobă și se uscă. Mai ales iarna. Păi da. Să știți că eu am mai observat aici în sticle merișorate, ce faceți? Am Cu merișoare, nu? merișoare și pun zahar și bagă rachie pe ele. Ah. Face merișorată. Este ceva bun. Da, sigur. Ceva Asta e natural. mașină de făcut cărnați. Ah, da, ceva mai nou La deja. curent, da, acum a apărut acum. Vă gospodăriți singur. Păi da, Mulțumim că ne-ați invitat și ne-ați arătat locul în care v-ați născut. să fiți sănătoși. Eu arăt la toată lumea că nu e o rușine, că Dar de ce să fie așa au rușine? fost. Așa au fost și erau timpuri bune Da, și dacă frumoase. anunță copiii ăștia, nu știu că cum între noi, ci că am fost proști. Am fost proști pe dracu, că așa era viața atunci. Era altfel, da. Da.
Lăsăm în spate frasinul lui Horea și priveliștea de milioane din spatele nostru. Nici Da, nu ne din mai tot- întoarcem că ni se din face tot arealul ăsta inima și rea. toate poveștile astea de aici, chiar foarte interesante, discuțiile cu domnul Iosif, un om super deschis, care a dialogat cu noi, ne-a arătat și căsuța. Și hai să începem și noi să explorăm Transursoaia, Dacă. să începem și noi traseul, pentru că după doar câțiva kilometri ați văzut că am intrat aici, dar drumul are 70 ceva de kilometri. Așadar ne urcăm în mașină și coborâm în sat și după aia o luăm pe... Întoarcem la DN1R. Am început urcarea pe Transursoaia deja. Am ieșit de ceva timp din comuna Horea. Iar până acum drumul este relativ ok. Da. Adică a fost o porțiune așa mai... cu niște gropi. cu niște denivelări așa, dar de când am început urcarea așa ușor, e ok drumul. E practicabil. Da, e chiar ok, practicabil da. și să știți că n-am mai găsit acea poartă de care vă ziceam, pe care se scrie așa mare Transursoaia, probabil că e din direcția cealaltă, spre Cluj, spre județul Alba. Din ce am observat până acum, comparativ cu alte șosele montane pe care le-am traversat în România, Transursoaia trece așa prin foarte multe sate, foarte multe zone locuite. Bine, ce-i drept, altitudinea la care ajunge e undeva la 1300 de metri, deci nu e... Altitudinea maximă. Da, da. Posibil la un moment dat să nu mai fim prin zone locuite, da. Uite, deja... Dar când zici că, gata, uite, am ieșit din sate, mai apare câte o căsuță, două, trei. Da. Și avem parte de o întâmpinare aparte la intrare în județul Cluj. Suntem escortați, uite. Deci... Da, uite poarta, Vlad. Aha, Asta să fie ți-am oare. zis eu. Ți-am zis eu că Da. știu o poartă. Uite. Uite, Transursoaia, Albac, Horea, Beliș, Huiedin, cu Dumnezeu înainte, uite. Hai că facem și noi un mic popas aici să ne facem o poză cu poarta. Hai. Treaba e în felul următor, de acolo de la poartă, de la limita județului Cluj cu Alba, efectiv doar am mers, noi ne gândeam că o să mai avem ceva de urcat, o să mai vedem, dar nu, spre surprinderea noastră, așa că când vii prima dată într-un loc, și doar am mers așa prin pădure, cumva pe loc drept, adică n-am mai avut urcări și coborâri, zone spectaculoase stânga-dreapta. Și încet ne apropiem de zona Beliș, zona lacului Beliș. Traseul drumului Transursoaia trece și printr-o zonă care nouă ne este destul de familiară, așa Vlad? Da. Unde suntem la acum? lacul de acumulare Beliș Fruntenele, cred că se mai numește. Da. Și acum câteva luni am mai fost pe aici, am mai făcut un vlog cu zona aceasta. Dacă nu l-ați văzut, valize vesele Beliș, că m-am încurcat. Îl găsiți la noi pe canal, da. Dar trece pe aici, n-ai ce să faci. Adică dacă faci traseul ăsta în întregime, de la Albac la Huiedin sau de la Huiedin la Albac, treci pe aici. Vrei, nu vrei, ajungi la Beliș. Da, dar noi ce vom face? Noi am schimbat, am luat o decizie venind încoace și hai să dăm și noi o tură de baraj aici. Am luat o decizie și schimbăm puțin traseul, pentru că de aici, de la Beliș către Huiedin, știm traseul foarte bine și nu putem spune că e spectaculos, da. că e ceva wow. Am zis așa, hai să o luăm de aici, de la Beliș, mergem către lacul de acumulare Tarnița, care e mult mai aproape de Cluj și din ce știm traseul ăla e mult mai fain. Da? Da. Și atunci o să schimbăm și o să vedem ce găsim pe traseu. Da, adică terminăm aici cu Transursoaia, da. Eu cred că, având în vedere că deja am făcut majoritatea șoselelor montane din România, mi s-au format așa niște așteptări în subconștient și am Se pornit poate. la drum cu bagajul ăsta de așteptări. Ei, Transursoaia cred că este cea mai puțin spectaculoasă dintre toate șoselele montane existente cu trans în față. Făcute de noi. Exact, pe care le-am făcut noi. Dar are farmecul ei, adică nu aș zice că este de ocolit sau... Nu, nici vorbă. Merită făcută. Hai, mergem la Hai că mai mașină avem și de o mers. luăm din drum, că imediat e noapte. Așa că e frumos. Foarte frumos, deci e poza aia de la Windows. Deci Da, dacă n-ar serios. fi cablul ăla acolo, Uite. ce fain e. Dar pe GoPro, pe cameră nici nu se vede cablul ăla. Da.
Da, cam ăsta e peisajul pe care îl avem noi acum în față, pentru că de acolo de la Beliș am luat-o, bineînțeles, către Cluj, către Tarnița și suntem în localitatea Mărișel. E un sat de munte aici în județul Cluj, foarte, foarte aproape de Beliș. Hai că vine o mașină. Am făcut până aici aproximativ 5-10 minute, deci super, super aproape. Și am văzut pe hartă o chestie interesantă și Andreea îmi zicea că ea a mai văzut poze în trecut, dar eu nu știam de locul ăsta și am zis, nu, dacă toți suntem aici, acum în drum, hai să oprim, să vedem dacă putem vedea locul ăsta. Se numește Țâcla Găvri și... punct de belvedere, practic, din ce știu eu, zona așa mai înaltă, o stâncă și se vede frumos în vale. Și așa începe traseul către punctul de belvedere, Țâcla Găvri. Dacă tot am deschis, trebuie să și închidem. Așa, și o să vă spunem cât facem până acolo. Andreea, ai telefonul la tine, nu? Da. Să cronometrăm. O să facem mai mult decât în mod normal. De ce? Înțelegeți voi de ce. Că mergem încet, mai așa? încetul cu așa. Oricum, nu cred că Nu cred că e foarte, foarte mult de mers. Nu știu, aici am impresia că am intrat în curtea unui om, așa mă simt. Nu cred că s-a văzut chiar acolo în copac că este o veveriță. Năzdrăvană, a mișcat creanga aia. Acum stă nemișcată, ia uitați. Nu cred că se vede totuși de la lumină. Deci mai dăm deoparte. Ai aici la Țâcla Mare, liniște și relaxare. Chiar pe acolo, prin față, am coborât pe unde urcă domnii. E foarte ușor traseul, deci nu e dificultate mare și faci de la prima poartă până aici doar 5 minute. Adică e super, super. Da, e super accesibil. Aici sunt câțiva butuci amenajați așa frumos să stai să te hodinești. Nu, să stai aici, în jur privești și mintea ți-o limpezești. Dar e foarte tare pus mesajul ăla și tare bine gândit, adică chiar ce trebuie. O liniște aici. Cum e? Mergem să vedem peisajul? Da, sau vrei să stai, să te odihnești, să-ți limpezești mintea? Încet. Hai împreună, hai. Lasă ochelari acolo. Hai să vedem cum arată priveliștea de aici, de sus, de la stâncă. Noi am văzut puțin aici în partea dreaptă și mi s-a părut incredibil, dar trebuie să mergem aici până în față. Wow! Da, chiar. Ia uitați! Și stai în partea stângă, uite cum sunt casele alea acolo jos. Deci chiar acolo în vale sunt câteva case. Nu știu dacă le prind eu cu camera, dar în vale aia sunt câteva case. Da, aici dacă ai rod de înălțime nu e pont. Ce bine că am văzut locul ăsta pe hartă și ne-am decis să oprim așa spontan, instantaneu. Ți-am zis că ești la un moment dat mi-a scris cineva pe Instagram să vin să-l vizităm. Serios? Am zis că o să ajungem și am ajuns. Deci totuși e cunoscut cât de cât, dar poate pe viitor o să ia amploare mai mare locul ăsta, așa să fie vizitat. Hai să urcăm și pe stâncile astea până în partea cea mai de sus a punctului. Wow! Asta da peisaj. Un peisaj de munte încântător, îți încântă privirile și da, scrie foarte bine acolo pe placă, vii aici și te relaxezi, te odihnești și te conectezi așa cu natura. Tu ce ai găsit acolo? Merișoare. Sunt și câteva merișoare aici, a? Uite, sunt multe tufe, dar au trecut. Da. Păi perioada asta, afine, merișoare. Ce, plin de conuri? Da, așa, vii la nivelul... Să ai grijă cum urci. Deci, în concluzie, ne place locul ăsta, e foarte, foarte tare și e un loc nu mai bun să vii, să stai și să-ți faci o poză frumoasă. Așadar, dăm un mare like. Da, mare. Țâcla Găvri. Așa, Da. Așa. Experiența noastră de astăzi se apropie de final, așa încet. Încet, dar sigur, da, noi ne bucurăm că am văzut o zonă nouă, un traseu nou, am cunoscut acolo o comunitate foarte frumoasă în satul Fericit. Mie așa îmi place să-i spun, pentru că oamenii ăia chiar erau fericiți, erau veseli cu ce au ei acolo. Da. Și chiar interesantă toată povestea de la căsuța lui Horea cu acel frasin. Domnul Iosif, peisajele de acolo, deci o încântare și chiar vă recomandăm cu tot dragul dacă ajungeți în zonă să treceți și pe acolo că da, trebuie făcut un mic ocol de la drumul principal, dar drumul e asfaltat, merită 4 km atât, nu mai merită mult. pe deplin și putem spune că a fost o zi plină, o zi în natură, deși am petrecut timp suficient și în mașină, da. pentru că
e traseul ăsta de făcut și trebuie să-l faci în mașină, că altfel n-ai cum. Și uitați că am oprit și aici la Țicla Găvri și chiar a fost un loc Da. foarte, foarte frumos. Ideea este că am început așa în forță cu, nu știu, un impact mare pentru noi acolo la Fericet și am și terminat în forță până la urmă, deci totul este bine când se termină cu bine. Dacă v-a plăcut acest video, noi vă așteptăm bineînțeles cu un like și ne auzim jos în comentarii. Spuneți-ne cum vi s-a părut vouă zona aceasta, experiența pe care am avut-o noi astăzi și bineînțeles ne vedem duminica viitoare cu un nou vlog surpriză. Dar până atunci ne vedem și pe Instagram, Valize Vesele, mai postăm acolo tot felul de poze frumoase și filmulețe și story-uri, vă mai ținem la curent. Cu ce se întâmplă în viețile noastre. Da, noi vă mulțumim pentru că v-ați uitat și la acest vlog, pentru că ne urmăriți și ne susțineți și ne vedem duminica viitoare. Până atunci aveți grijă de voi și fiți întotdeauna Cei mai veseli! Pa, pa! pa! Pa!